Împărătese cele alese mai înainte de veci, Împărătese cele mai înalte decât toată făptura cerului și a pământului, care a venit oarecând la rugăciune la biserica din Vlaherne și se ruga pentru cei din întuneric, acesteia și noi cu credință și cu umilință îi sărbăm acoperământul ei cel luminos. Iar Tu, ca ceea ce ai putere nebiruită, izbăvește-ne pe noi din toate nevoile, ca să grăim Ție. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Mulțimea arhanghelilor și a îngerilor, cu înainte mergătorul, cu teologul și cu soborul tuturor sfinților, împreună cu Tine, împărăteasa lor, stând în biserica din Vlaherne și ascultând rugăciunile Tale pentru toată lumea, cu bucurie cântă Ție. Bucură-te, bunăvoința Tatălui celui mai înainte de veci. Bucură-te, încăpere preacurată a lui Dumnezeu, a Fiului celui fără de ani. Bucură-te, locuință umbrită de puterea Duhului Sfânt. Bucură-te, mirare neîncetată a cetelor îngerești. Bucură-te, spaima cea grozavă a puterilor celor întunecate ale iadului. Bucură-te, ceea ce ești întâmpinat în văzduh de heruvimii cei cu ochii mulți. Bucură-te, cea ale cărei laude le cântă serafimii, cei cu câte 6 aripi. Bucură-te, prea bunule acoperământ, căruia cu credință ne închinăm și noi neamul creștinesc. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Sfântul Andrei cu Epifanie, văzându-te în biserică în văzduh, rugându-te lui Dumnezeu pentru creștini, au cunoscut că ești Maica lui Hristos, Dumnezeul nostru,
și căzând la pământ, cu credință s-au închinat Sfântului Tău acoperământ cântând. Aleluia! Înțelegere neînțeleasă ești, născătoare de Dumnezeu Fecioară, într-o apărare a poporului celui drept credincios. Pentru aceasta vrăjmașii noștri nu se pricep cât de puternică este rugăciunea Maicii lui Dumnezeu. Însă noi, bine știind atotputernica Ta apărare, cu umilință cântăm către Tine. Bucură-te, cea prea milostivă, mângâierea tuturor celor scârbiți și împovărați. Bucură-te, povățuitoare neadormită a tuturor celor orbiți și rătăciți. Bucură-te, ceea ce cu rugăciunile Tale de grabă potolești mânia lui Dumnezeu, cea cu dreptate pornită asupra noastră. Bucură-te, ceea ce cu atotputernică amenințarea Ta potolești patimile noastre cele rele. Bucură-te, puternică deșteptare a conștiințelor celor adormite. Bucură-te, cea prin care iadul suspină și duhurile răutății tremură. Bucură-te, cea prin care se deschid nouă credincioșilor porțile raiului. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Bucură-te, bucuria noastră, acoperă-ne pe noi de tot răul, cu cinstitul Tău acoperământ. Puterea celui prea înalt umbrește pe cei ce cu credință și cu evlavie scapă la prea puternicul Tău acoperământ. Căci numai Ție, uneia prea sfântă și prea curată, Maica lui Dumnezeu, s-a dat a împlini toate cererile Tale. Pentru aceasta credincioșii de toate vârstele te măresc pe Tine și pe Fiul Tău cântând. Aleluia!